după ce au salvat lumea de întunericul veșnic. Aidan și Lyra se bucurau de liniștea satului lor, însă într-o noapte un sunet straniu a răsunat dintr-o vale uitată, unde se spune că timpul nu curge ca în restul lumii. O relicvă misterioasă îi cheamă pe cei doi, marcând începutul unei noi aventuri. Ajunși la intrarea văii, cei doi descoperă o poartă imensă din cristal, acoperită cu rune strălucitoare. Pentru a intra, Aidan și Lyra trebuie să rezolve un puzzle legat de soare și lună, simboluri ale echilibrului. După ce deschid poarta, descoperă o lume unde timpul stă pe loc. În interiorul văii, cei doi sunt atacați de creaturi din piatră, care păzesc relicva. Cu ajutorul sabiei de lumină a lui Aidan și al unei noi abilități descoperite de Lyra, controlul energiei timpului, reușesc să le învingă și să avanseze. În centrul văii, cei doi găsesc un lac cristalin care reflectă imagini din trecut. Aici află că relicva pe care o caută este cheia pentru a opri o furtună temporală, ce amenință să distrugă întreaga lume. Lacul le dezvăluie și sacrificiul unui vechi erou, ceea ce îi inspiră să continue. Drumul îi duce la un turn imens, unde timpul pare să curgă invers. Ceasuri uriașe și mecanisme complexe le blochează calea. Lyra folosește energia timpului pentru a manipula mecanismele, iar Aidan trebuie să înfrunte umbre din trecutul său. În vârful turnului, relicva strălucește, un ceasornic magic care controlează curgerea timpului. Însă când încearcă să o ia, apare un spirit întunecat, fostul păzitor al văii, care îi testează curajul și loialitatea. După ce obțin relicva, timpul începe să curgă haotic. Valea începe să se destrame, iar cei doi trebuie să găsească ieșirea înainte ca lumea să fie prinsă într-o buclă eternă. La poarta de ieșire, creaturile din piatră revin, mai puternice și mai furioase. Cu toate acestea, Aidan și Lyra își unesc puterile pentru a activa relicva și a opri haosul. Odată ieșiți din vale, relicva este așezată pe un altar din sat, iar curgerea normală a timpului este restaurată. Cei doi sunt aclamați de săteni, dar simt că aceasta este doar o etapă dintr-o aventură mai mare. În timp ce lumea se liniștește, relicva începe să pulseze din nou, semn că o altă aventură îi așteaptă. Aidan și Lyra privesc cerul cu speranță, știind că destinul lor este să fie gardienii echilibrului și că sunt abia la început de drum. Rămâneți cu noi pentru următoarele aventuri, apăsând butonul de abonare. Vă mulțumim